genul programului Pamflet. Bun găsit, doamnelor și domnilor, la comentariul zilei. Sunt Cătălina Viholar, alături de mine, ca de obicei, jurnalistul Sorin Avram. Bine ai revenit! Bună, Cătălina, bine m-a regăsit! Astăzi, la comentariul zilei, vorbim despre modificările, reglementările pe care Comisia Europeană le recomandă și României în domeniul sănătății. Și am văzut de la domnul europarlamentar Petru Luhan citire. Vorbire, ca vorbit. Vorbire despre faptul că rețetele compensate pot fi ridicate și din alte țări ale Uniunii Europene și mai nu știu ce analize medicale care trebuie făcute înainte de a se primi tratament. În primul și în primul rând mă mir că domnul, înțeleg că el la Suceava a filmat, nu? Da. Mă mir că a venit la Suceava pentru că el când nu este la Bruxelles stă în București, bea cafele cu domnișoarele ca să apară în tabloide și după aia ori apar la televizor ca să râdă lumea de el acolo la RTV apare el des. În al doilea rând, eu aș da un premiu cuiva să-mi traducă ce a zis, că eu n-am înțeles nimic. Acum, poate am eu o problemă, că nu înțeleg, dar eu aș da cuiva un premiu care a urmărit la Intermedia TV declarațiile pe care le-a făcut domnul Han să traducă, să încerce să traducă din română în română. Dar este foarte greu. Cred eu aș putea să te ajut puțin. Ajută-mă. Dar dacă nu știu cât timp durează. Da, este foarte complicat. Ieșim din timpul de emisie. Da, deci domnul Han se exprimă foarte greu, dar cu aerul că o face cu profesionalism. Așa, este tot încruntat și se uită fix în cameră și vorbește apăsat și încercând să dea senzația că el chiar știe ce vorbește. Dar nu cred că nici l-a jucat pe domnul Han să traducă el. Poate el știe mai bine ce a vrut să spună, cât de cât, așa se traducă. Deci n-am priceput absolut nimica. El a auzit ceva prin Parlamentul European, probabil că i-a dat cineva... A fost prezent la o întâlnire care a avut loc pe la Dublin undeva în Irlanda și acolo s-a discutat despre aceste modificări în sănătate, care în unele țări ale Uniunii Europene, înțeleg, sunt deja în vigoare. Da, bun, eu am priceput cam ce vrea el să zică în mare, așa, dar mi să nu fi greșit. Însă problemele în sistemul de sănătate românesc nu sunt alea pe care le spune domnul europarlamentar care a fost la Dublin și nu știu ce a auzit acolo. Aici problemele sunt altele, cum ar fi 1. Sistemul de sănătate este subfinanțat, da? Din cauza subfinanțării nu ajung banii pentru programele naționale de diabet și de cancer și celelalte programe naționale. 3. Ministrul Sănătății Eugen Nicolescu a tăiat finanțarea la cabinetele stomatologice, finanțare care și așa era mică. 4. Nu s-au deblocat angajările în sistemul de sănătate și medicii din România continuă să plece în străinătate. 5. Proasta salarizare a medicilor și asistenților medicali. 6. Medicii sunt arestați parcă ar fi hoți de cai în condițiile în care nu este făcut un sistem de salarizare corect. Asta, eu cred că am fost explicit. Așa da. Trebuie să vorbească și domnul Han, nu vine el din cărți și ce a auzit el pe la Dublin. A fost doar el la că Dublin. Directivele Comisiei Europene trebuie puse în aplicare fără discuții. Da, fără discuții. Păi da, le și pun fără în aplicare. Negocie. Da, poți tu să le pui în aplicare după cum le-a explicat el. Directiva în sine e foarte tehnică și el, poate ceva pe limbajul de genul că, celor care că spune mie că fiecare trebuie acesta. Să fie o rețetă personalizată, că medicul trebuie să dea anumite substanțe care să nu-i afecteze alte organe decât cel pe care îl tratează. Dar tu când mergi acum la medic, îți dă vreun medic ție pastile, adică dacă să spunem că ai diabet și suferi de inimă, medicul știe și îți spune hai să-ți dau o pastilă pentru inimă, dar să știi că te îmbolnăvești mai tare de diabet. Asta e o aberație, mă, niciun medic nu îți dă. Pentru că tu când mergi la medic, există un istoric al bolilor pe care le ai și medicul se uită, că de-aia e medic de familie, că despre medic de familie vorbim aici, și știe toate bolile pe care le ai. Are fișa ta și el știe exact despre ce este vorba. Trebuie să vină domnul Luhan de la Dublin să spună lucrurile astea? Oricum se fac lucrurile astea. Asta este băgare în seamă, că avem până la ceea ce să spun. Bun, și de aici putem merge mai departe să vedem cu ce chestiuni importante se preocupă Comisia Europeană în cazul acesta. Da, și Comisia Europeană, păi da, la Comisia Europeană sunt alți birocrați, că și acolo trebuie să-și justifice existența. Domnul Luhan este un cetățean
plătit din banii publici ai Uniunii Europene cu 10.000 de euro pe lună. Păi dacă un amărât de europarlamentar are 10.000 de euro pe lună, aia de la Comisia Europeană au și mai mulți bani pe care îi primesc. Bașca faptul că, tu știi mai bine că ai fost acolo, sunt birourile pe care fiecare europarlamentar le are. Deci sunt acolo mii de oameni care lucrează și care încasează anual sute de milioane de euro din banii Uniunii Europene. Și ei trebuie să justifice existența. Și un Petru Luhan din Slovenia, din Germania sau din Italia a zis, stătea Petru Luhan al lor, ce să fac eu? Hai să o bag pe asta. Și pe urmă s-au întâlnit la Dublin unde au cheltuit alți bani și fiecare Petru Luhan s-a dus la el în țară și a spus poezia pe care a spus-o și cetățeanul din Măneuț. E foarte simplu. Cât despre rețetele compensate care ar putea fi eliberate în România și ridicate produsele în orice stat al Uniunii Europene, asta ca idee e în regulă. Da, este foarte... Pentru că doar se știe că un cetățean când se îmbolnăvește, un pensionar când se îmbolnăvește, ia rețetă compensată și ia pe 5 zile. Și după, în ziua 6, el e la Palma de Mallorca, nuată pe spate. Și uite, bă, nu mai am pastile. Se duce la farmacie din Palma de Mallorca și... Ce prostii vorbim? Vorbim despre niște prostii aici. Bine, vorbim despre niște excepții, nu despre regulă. Dar cine merge să-și ia din Uniunea Europeană rețete compensate din România? Că nu se găsesc pastile la noi. Dar să spună europarlamentarul Petru Han, de ce? Care pastile nu există în România? Să ne dea un exemplu de pastilă care nu există în România. Și de ce n-ar exista? Și de ce n-ar exista? E plin de pastile în România. Toate sunt din import. Toate pastile care se găsesc în Franța se găsesc și în România. Poate cu mici excepții, dar pentru cazuri foarte grave. Și dozajul de substanță activă diferit în funcție de legile ministerului, legile din fiecare țară în parte. Mai niște frecători de mentă. Mai niște frecători de mentă pe bani mulți astăzi. Mulțumesc pentru prezența la Comentariul Zilei. Încheiem aici, doamnelor și domnilor. Sunt Cătălina Biholar. Toate cele bune!